Salut! Astăzi vom vorbi despre meduze. Să nu mai pierdem timpul și să-i dăm drumul. Meduzele sunt pe pământ de aproximativ 650 de milioane de ani și au apărut cu mult înaintea dinozaurilor și se pare a fi cea mai bătrână specie. 2. Cea mai mică meduză din lume poate avea chiar jumătate de milimetru în diametru. Pam, pam. 3. Cele mai mari meduze din lume pot cântări până la 230 de kilograme fără televizor în brațe. 4. Meduzele nu au creier, inimă, urechi, cap, membri sau oase. Pielea acestora este atât de subțire încât meduzele pot respira prin piele. Dar dacă meduzele nu au creier, acestea au un sistem nervos elementar cu receptori care detectează lumina, vibrațiile și substanțele chimice din apă. Iar acești abilități împreună cu simțul gravitației permit deplasarea meduzelor prin apă. 5. Tentaculele meduzei urzică chiar dacă acestea sunt desprinse de corp. 6. Meduzele pot trăi începând cu jumătate de oră până la chiar și 30 de ani. 7. Un grup de meduze se numește floare. Uite o floare de meduze, uite un stol de râme, ce o să fie oare o meduză moartă în mare? 8. Meduzele sunt făcute din mai mult de 95% apă. Iar dacă acestea sunt scoase din apă, se rup foarte ușor și mor, rându-le condoleanțe la toată floarea. 9. În multe părți ale lumii, meduzele sunt considerate delicatese. 10. În anul 2002, un turist a murit urzicat de o meduză în apele Australiei, în zona Mării Bariere de Corali. Această meduză care a ucis cu sânge rece turistul are mărimea unei unghii, dar tentaculele lungi până la 1 metru. Denumirea de meduză vine din mitologia greacă, unde monstrul Meduza avea șerpi în loc de păr. 12. Meduzele digeră foarte repede hrana. Le-ar fi greu să se deplaseze dacă ar trebui să transporte cantități mari de hrană. 13. Veninul de la o singură meduză este suficient pentru a omorî 60 de persoane. 14. În fiecare an, meduzele omoară mai mulți oameni decât rechinii. 15. Cele mai multe meduze au două stadii principale în cursul vieții. Polip, adică cresc făcând muguri, ca și plantele, și stadiul de adult, adică meduza. 16. Meduzele care stau în apropierea suprafeței terestre și a luminii solare sunt de obicei incolore, iar cele care stau la adâncimi mult mai mari sunt roșii, galbene, iar câteodată au și dungi. 17. Și bonusul, meduzele se înmulțesc în diferite feluri. Unele depun ouă care vor fi fertilizate în afara organismului, iar altele le păstrează în orificiu până se dezvoltă suficient ca să se descurce singure în micul mare ocean sau mare, iar altele se divid și pot depune până la 45.000 de ouă într-o singură zi. Ăsta a fost și episodul de astăzi, sper că v-am plăcut și că nu v-am plictisit foarte tare, dar meduzele sunt chiar niște specii foarte interesante, mai ales că nu au creier, asta mi se pare mie cel mai interesant. Și cu toate astea trăiesc de foarte mult timp, de 650 de milioane de ani. Na, știți regula, like, subscribe și share, dar v-am mai spus eu care trebuie cu share-ul, dar dacă ești șmecher poți să dai share. Adică nu poți de oricine share așa, trebuie doar să aibă o anumită prestanță